Sunt din nou. Sunt din nou. Am balonzit. În fine. Sunt aici cu prietenul meu, David. Și acesta este primul nostru video amândoi. Ce să zic. Noi încercăm să facem prestigi nu știu, pe cine vrei, mă, să facem prestigi. Vreau să joc cu Ilo. Clasic. Înainte să începem, vă rog și eu să dați un like și un subscribe și un clopoțel dacă se poate. Și sper că vă place și hai să intrăm în pâine. Și, guys, am revenit pentru că mi s-a încins prea tare telefonul și îmi era să bubuie telefonul. Da. Așa că am trecut peste un meci. Și nu uitați dacă vă place ce fac și eu și David. Și la zbor. Aia e ce. Vin fetele pe mine. Și dacă vă place ceea ce fac, am murit, da, sunt prea slab. Și, apropo, și prietenul meu, David, are un canal de YouTube. O să pun eu link în descriere. Mă Kelly. Apropo, să-i dați și lui un like și subscribe și un clopoțel. Puteți să vă uitați un pic pe cum se zice canalul lui, să vedeți dacă vă place. Dacă nu, subscribe. Ați văzut eu câte shorts-uri am? O grămadă. Din 2024 până în 2026. Deci shorts-uri. Pe cam fac de 2 ani shorts-uri. Din 2024 până în 2026. Mamă, bă, ce noroc am avut. Eu am găsit fix 2 de-astea. 2 cu 2. Ai grijă. Rusian de la? Mamă, stai. Trebuie să dau lucru. What the fuck, cum am făcut de mult. De la Vodafone ești mai prost, credeți-mă. Cred că mai bine folosesc dubit. Mă, e easy. Am câștigat. Mamă, bă, am luat o grămadă de... Am luat 3 smoothie-uri de la un quest de ăsta șmecher, să zic. Am primit o grămadă de astea.
Mă, mi-a picat un schimb pe Sprout, care e cam tare. Am text aici. Stai puțin să ți-l arăt și ție, că cred că știu ce vrei să zici, că eu l-am pe ăla de care zici tu. Uite, ăsta mi-a picat, ăsta mi-a picat și cred că tu de ăsta zici. Și ăsta e tare. Stai puțin să găsesc niște de-astea, steluțe de-astea, cum se numeau, mă? De-astea, mă, de deschideai. Power drop-uri. Hai că sunt bun. Cred că n-am mai jucat de 3 ori. Iar îmi bubuie telefonul. Cum am revenit? Ne cerem scuze, bă, nu știu, telefonul meu are crize plus că vorbesc cu David pe WhatsApp și filmez ca să pot să postez și gen mă și joc și îmi bubuie telefonul. La mine e în jur de 48 de grade, ceva de genul. E mic. Mă cred că eu am fost la magazin pe 3 de grade. Du-te, Kenji! Mamă, te-ai băgat în fața lui. Ți-a plăcut aia care ți-am trimis-o? Dacă vă întrebați ce am trimis, i-am trimis un ăla cu m-ați băgat la închisoare și de POV când te întorci iarăși la școală. Obelim, obelim, obelim grav. Până când vă... Ne-am la bătaie. Cine să iau? Și până... David Brawlerul, până face David ceva, și eu mă uit pe shop. Nu nicio treabă. Mamă, ce bine e asta. Am cumpărat această ofertă care chiar era foarte bună. 2 skin-uri care îmi place mult asta, burgerul și un mega box, dacă nu așa. Mecea. Mega. Mecea. Ceva de genul.
Nu mai trebuie nimic. Uite, așa s-au dus blingurile mele pe apă zâmbete. Hai să luăm aici. Uitați profilul lui David dacă vreți să vă jucați cu el. Și al meu, care nu sunt eu cine știe ce l-a jucat, da? Sunt cât de cât bun. Contul creat din 2022 și David îl are creat din 2020. Hello! Îți alegi? Așa. Cred că va fi easy meciul ăsta cu Nita și cu Damian. E easy. Nu mai e easy. Am venit o grav. Știți voi. Nu e nică. Nu e nică. Da. Zici Tom Van Arcul. Bă, fuck. Dacă nu-i dădeam eu pumnul ăla, aveam gol până acum. Să-mi bag piciorul, eu ca un noob. Deci da, da. Ia, pun în gură. Pe anglicit eu jocul. Atât, adică am câștigat. Bă, brontozaurii mei, am revenit. Am vorbit ceva cu David, gen dacă să închidem la filmarea și am fost de acord pentru că mi se închide prea rău telefonul. Pe bune, chiar un bubuie. Vorbesc de serios pot. La David ne vedem mâine sau nu știu când mi se răcește mie telefonul și ce să vă zic. Eu am fost Luca și David. V-am pupat, v-am uitat și v-am pupat. Și un clopoțel dacă se poate. Hai că am belitograf. Deci, să nu mai zic multe și ca să nu mai îmbuie telefonul, ne vom opri. Pa, pa!